Prophet liberal pentru noastră bună iubire. Tu sunt dar iubitor de oameni împărate, vină și acum cu pogorile Sfântului tău Duh și sfințește capa aceasta. Amin. În Iisus, dar iubitorule de oameni împărate, vină și acum cu pogorile Sfântului tău Duh și sfințește apa aceasta. Amin. Sfințește apa aceasta. Amin. Și dă-i harul izbăvirii, binecuvântarea Iordanului, topăia izvor de nesitoriciune, har de sfințenie, deznegare de păcate, vindecare de boli, diavolilor feirile de puterile cele potrivice neatinsă, plină de putere îngerească, să fugă de la ea visma și ziditare, ca în chemă, Doamne, numele Tău cel minunat, slăviți și înfricoșători pentru cei potrivnici, să se zdrăbească sub semnul chipului crucii tale toate puterile cele potrivnice. Amin. Să se zdrăbească sub semnul chipului crucii tale toate puterile cele potrivnice. Amin. Să se zdrăbească sub semnul chipului crucii tale toate puterile cele potrivnice. Amin. Să se depărteze de la noi toate nenucile cele din văzduh și nearătate și să nu se ascunde în apa aceasta Duhului cel întunecat. Rugăm-ne Ție, Doamne, nici să se pogoare la aceasta și să se pătează Duh viclean care aduce întunecare gândurilor și tulburare cugetului. Și Tu, Stăpâne, toate arată apa aceasta, apă de izbăvire, apă de sfințire, curățire trupului și sufletului, dezlegare legăturilor, iertare păcatelor, luminarea sufletului, baie de a doua naștere, înnoire Duhului, har de înfiere, îmbrăcăminte de nestricăciune, izvor de viață. Că Tu, Doamne, ai zis, spălați-vă și vă curățiți, scoateți vicleșugurile din sfătele voastre. Tu ne-ai dăruit nouă de sus a doua naștere prin apă și prin Duh. Arată-te, Doamne, în apa aceasta și dă acestea ce se botează să se schimbe prin ea, să lepede pe omul cel vechi, stricat de poftele înșelăciunii și să se îmbrace în cel nou, ce este noit după chipul Zidutorului Tău, ca fiind împreună să vin cu asemănarea morții tale prin botez, să se facă părtași învierii tale și păzind darul Sfântului Duh, și sporind așezământul harului să ia plata chemării celui de sus și să se numere cu cei întâi născuți înscriși în cer, întru tine Dumnezeu și Domnul nostru Iisus Hristos. Că ție te cuvine toată slava, puterea, cinstea și închinăciunea împreună cu cel fără de început al părinte și cu ca Sfântul și Bunul și de viață Mâncătorul tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace și Duhule Tău. Care celor ce erau cu noi în corabie le-ai trimis porumbelul, apunând gură ramură din